Spuneți-mi, vă rog, numele de familie și prenumele. Sapornic Ana Vasilievna. Din ce an sunteți născută? 29. Unde v-ați născut? În Cosuț. Câteva săptămâni în urmă, noi am fost la dumneavoastră acasă și ne-ați povestit ce ați văzut în 41, ce s-a întâmplat cu evreii. Deci, noi suntem acum ca să ne povestiți, să vă amintiți și ne povestiți în fața camerei de luat video. Da, și pot să vă spun. În 1941, când s-a început războiul, erați în sat, în Cosăuț? Da. Și vă amintiți ceva? Cum s-a început războiul? Da, cum s-a început războiul? Ne-au ridicat, ne-au dus din sat, ne-au ridicat în alte sate mai departe și ne-am ocupat acenint. Și știu câteva zile la săptămână am venit înapoi, acasă. De la voi în sat erau evrei până la război? Erau. Erau evrei, de-am încoace. Dar cam câte familii erau până la război? Da, câte familii. Nu multe familii, vă poate îmi pare mie. Îți amintești pe careva dintre dânșii? Știu, pe Duce, Șai. Ce s-a întâmplat cu evreii de la voi din sat? Da, ce s-a întâmplat? Au fugit înainte. Înainte de a-i ridica o parte, dar o parte dintre așa m-a rămas. Eu luat nemț. De-amu când a venit coloana, eu o stat în mălășiuni, în păduri. O stat în lagăr. E ținut câteva zile, la o săptămână așa, eu e ținut prin pădure. Și apoi e încărca, care nu putea căruță, îi duce, care pe jos. Și îi ducem acolo în Ucraina. Mă, t-ai văzut când a venit coloana? Da, pe chiar plângă casa noastră merge coloana. Dar... Mergem cu mâncare, cu apă, dar românii... Obâncile, când îi croie, nu iei nic, nu îi dam nic. Dar în coloană, cine era în coloană? Apoi cine era? Bărbați, femei, copii, îi mâna, dar românii îi de urmă, îi păzea. Și era mare coloană? Nu, da, mare, mare, mult. Cam câte lume s-a fost întrânsă? Da, cam cât vă spun. Tot era vreo 300, 200, cam așa. Era mult, era săraș. Dar în coloană și erau și evrei de la voi din sat? Sau? Nu, pe aceea nici n-am văzut când i-au ridicat. Eu eram cam la o parte, dădeam pe lângă casa bărbatului, mergeau ei. Casa bărbatului era Malonescu, aproape de podă, și al de poron, și al de podă. Asta a fost o singură coloană pe care mă t-ai văzut? E, numai o coloană, un mărs, e vreo trei un mărs. Și mă t-ai văzut, a este trei coloane? Am văzut, ieșeam la poartă și cu apă, cu mâncare, ieșeam și ieșeam, le dam. Sărași flămânți și puteai să mănânci flămânți și chinuiți. Și, în ce loc ai văzut coloanele astea? Cum? În ce loc ai văzut coloanele astea? Da, am văzut la pădure, păștem zile. Deci o coloană ai văzut-o la pădure? La pădure am văzut cum se deu acolo în copaci. Și apoi am acasă, eram și am văzut prin poartă cum mergeau. Așa, a doua coloană. Da. Și alta încă unde ai văzut? Cam pe toate le-am trecut. Da, eu am înțeles că ai văzut trei. Ai spus că una lângă casă, una la pădure, dar una încă unde ai văzut încă o coloană? Tot la pădure, acolo că eu păceam zicurile. Uh-huh. La pădure acolo... Eram tehnicică așa numare, de vreo 12 ani era.
Și la pădure ei văzut cum trece eu în coloană sau cum îi țineau acolo? Acolo cum îi țineau și apoi când îi ridicam, ei a văzut pe drum cum mergeam. Dar de ținut unde îi țineau? Cum? Ai spus că în pădure îi țineau, dar unde îi țineau acolo în pădure? Sunt copaci. Dar era îngrădit ceva, era un loc special? Nu, îngrădit, dar era unde cu românii de ce-am colorat, cu soldați. Și cam câți evrei erau acolo în pădure? Da, păi cum pot să vă spun eu, cam cum pot să socot eu câte sute erau acolo? Și tot așa erau și bărbați? Mulți și gata, sărași, mult mare teritoriu ocupat. Cât de mare teritoriu? Da, tot așa, cam 300 și fost de persoane. Și erau și bărbați și femei acolo? Da, cum, da. Bătrâni și tineri, mișcători. Of, cu ochii misei, cu ochii mai mari, jale. Da, le dădea ceva mâncare acolo cât o stat ei în pădure? Nu le mai da nimic, nu le mai da. Dacă e pedepsul, cum? Dar ce mâncau ei acolo în pădure cât erau? Nărodul duce. Și nu prea lasa pe furiș. Nărodul duce, cu oale, cu mâncare. Cu păsură plină, cu borcița, cu supă. Le duce ca să le dea sau duce ca să schimbe mâncare? Apoi ei le-am mai dau niște și una alta, nu le-am înținit, dar numai să le dăi. Să rătuiască sufletul. Da, acolo cât era în pădure, mă, t-ai văzut vreodată cineva să moară acolo? Am văzut cum mureau și tărâiau cu chele zbraca și o goapă și mai mare decât casa, mai mare decât comnata asta. Camera... Lungă, mare, lată. Camera asta are, eu nu știu câți metri are camera asta a voastră. Da, eu... Cât e? 6? E vreo 6 metri? Câți metri are? 3? 3, 4 metri? Da, eu cred că lungime, cred că e vreo 6, dar așa vreo 3. Era ca camera asta sau chiar mai mare? Așa ca camera asta, poți spui la schimbă. Și așa de lată, acolo sunt între cuchiele, de zi. Încăfțuiev, sărași, pățuiev, dar noi ca copii de supraloși de ne mutam. Eu mă schimbă, mă străpădijare. Dar atunci așa arăbim mușire. Tare, începem și ne uitam la dânși sărași, cum făie acolo, ca geni era. Dar groapa asta unde era e? O leacă mai departe de dânși, tot în pădure. Cam la și distanță? Ei, la și distanță, mă, 20-30 de metri. 20-30 de metri de unde stăteau ei acolo? Da. Și mă, t-ai spus că îi adușeau pe dânșii pielea acolo, dar cine îi adușea pe dânșii? Dar cine îi adușea? De-am toți dinșii care îi păzea acolo soroșa. Români dinșii, soldați dinșii. Și îi adușea cu ceva, cu căruța sau cu mână, mâinile îi dușea? Ei, cu căruța, nu, dacă nu, departe, nu cu căruța, așa îi adușea. De câte ori, mă, ta s-a întâmplat că ai văzut cum dușeau morți acolo spre groapă? De câte ori? De multe ori. Până sunt terminat, eu întâlnesc, mă dușeam acolo cu jitele. Până sunt terminat, dar ploua, glot, sărașii, sunt văloce cioarele cu pietici. Mergeau și bătcuiu de tot. De drept mergeau, nu mai eleu eu drum, mergeau așa ca oile. Mergeu. Dar și ne-i băt cu eu? Da, bă, soldați și Dar
când ai spus că vedeai des că duceau morți acolo. Vedeai în fiecare zi sau peste o zi? Sau... Muriau, muriau, dar cum? Dacă de foame știnuiți, muriau zi la zi. Dar groapa așa e mare, muriau mulți, muriau. Dar groapa o țineau destupată? Da, da, destupată. Și tot timpul a stat acolo, cât a fost lagărul ăsta? A cât a ușit lagărul acolo, a fost așa descoperită. Da, mă, ta când te-ai dat mai aproape de groapă și când te-ai uitat înăuntru, câte corpuri era acolo? Câte corpuri, dacă e clădit unul și altul. Nu mor, strașnic, mulți, foieu ca cerni, sărași. Și ai auzit ceva și glasuri și s-auzit? Nu s-auzit nimic, dacă e de-am gata, de-am gata numai, a desflat. N-am mai de putere de suflau, nici nu vedeau, nici, dar gata. Dar nici ca din loc e tărâie acolo, să nu mai șadă cu ceilalți pe lume. Dar îi dezbraca înainte de a duce la groapă sau lângă groapă acolo îi dezbraca? La înainte, acolo pe loc îi dezbraca și duce cu ele. Și în groapă erau și copchii sau erau numai niște mai bătrâni? Sau copchii, tăți, de la alți copchii și oameni și femei și tăți. Cât timp a fost acolo lagărul ăsta? Of, dacă e scutare, țin în minte eu, de-am numai cu să-i un socoteală cât timp. Tot așa din și lună început ești. De-am toamnă, râșe era, de-am râșe, răcoare, e septembrie. E mergeu, spun că sunt fășurau cioarele în pieți. Și mă, ai văzut când i-o scos de acolo, din lagărul și ala și i-o dus? Apa am văzut, că eram în pături cu vașile astea, cu jitele. Am văzut. Și cum se purtau? Care ești care iau unul pe puteu, îl pune în căruț de la primărie, la șerș de post, îi obliga și îi trimite acolo cu căruțele sătieni. Și le-am încărca în căruț și îi duce aici. Prin sat mergeu și îi duceau la capul satul, era podă și îi trecea malul și ala. La o clădire, un praguri acolo, fără cuperiș, fără nic acolo, dușe. Peste celălalt mal a Nistrului? Tot e malul, cam pe malul leac, acolo, polozne, acolo la vale este, peste Nistru, îi spune Zaporojne. Și mă, ta puteai vedea? La mă gândesc pragurile și duci la sasfială. Praguri. Dar ai văzut cum ei au trecut Nistru sau n-ai văzut? De-am eu nu m-am mai ducem să văd acolo și ca în departe. Eram ocupată, cum mergem dimineața la deal cu jitele. În afară de evrei atunci au mai fost strânși sau omorâți și alți oameni sau numai evrei? Numai evrei. Mă, dar nu știi cu țiganii dacă s-a întâmplat? De țigani nu știu, eu n-am văzut. N-am văzut că de țigani. Pintranș. Dar nu știi, mă, ta, dacă comuniști, când s-a început războiul, nu-i strângeau, nu s-a întâmplat nimica? Nu știu, nici nu m-a interesat, nu. Bărbatul mai multe văzut că era acolo la cap, în satul, ca în acolo. Da, alte cazuri când să mai vezi, mă, ta, oameni morți, au mai fost și alte cazuri sau numai asta la groapă? Ai mai văzut? Acolo în pădure, dacă eu mă spălam dimineața, mă zicem cu jitele la deal. La pățancă era, mă zicem cu jitele. Nu mai avem eu alți misiuni. Trebuie, avem două pași, două jitele și mai mulți pățanți ăștia. Era, ne cărduiem și ne ducem.
Mulțumesc!